a luat o bucată de lână care fusese îmbăiată efectiv în benzină și a băgat-o în și și-a dat foc. Bună seara, bună dimineața, este premieră, ce faceți voi? Cum pot să-mi încep ziua mai bine dacă nu cu un criminal sadomasochist, canibal, care a vânat și mâncat undeva la 100 de copii? Da, astăzi vorbim despre Albert Fish, care sincer este unul dintre criminalii mei preferați, dacă nu, cred că este preferatul meu, dar din nou trebuie să mă explic. Când spun că este criminalul meu preferat, nu susțin ceea ce a făcut, nu promovez ceea ce el a făcut, ci vreau să spun că doar din punct de vedere psihologic este destul de interesant pentru mine. Probabil povestea lui va fi ceva mai lunguță, deoarece vreau să punctez anumite lucruri din punct de vedere psihologic, să vă explic și să-l analizăm puțin mai bine. Pentru că v-am spus, este foarte interesant. Încerc să mă scot cumva, nu știu cum să fac. Și da, trebuie să explic și dacă mă vedeți că râd sau fac câte o glumiță din când în când, eu asta citesc non-stop. Adică am ajuns să și visez crime, criminal și chestii de genul ăsta. Da, este mecanismul meu de apărare. Faptul că am umor negru nu mă ajută deloc. Încerc să mă scot din nou. Oricum, și dacă mă vedeți că fac vreo glumă de asta proastă, este la adresa criminalului, deci nu râdem de victime, da? Anyway, dacă nu mă cunoști, bună, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre crime, dispariții, lucruri super bizare. În curând o să avem și o mini-emisiune pe Twitch în care vom citi diferite experiențe pe care abonații și nu numai le-au avut cu oameni dubioși, psihopați, întâlniri de astea dubioase, crazy. Și live-urile le voi anunța pe Insta pe story, așa că poți să mă urmărești și acolo, Pisica Neagră 13. Ce eu cu cafeluța și ronțelile și desigur nelipsit Capri-Sun. Sună-mă! Poftă bună, YouTube! Deși a fost cunoscut drept Albert Fish, vreau să știți că numele lui real a fost Hamilton Howard Fish. S-a născut în 1870 într-o familie destul de bolnăvicioasă, pe mama lui o chema Ellen și pe taxul Randall și de asemenea Fish a fost cel mai tânăr dintre cei 5 frați. Mă rog, el până la urmă mai târziu în viață și-a schimbat numele în Albert după ce fratele lui, care se numea Albert, a murit și Fish a zis, uite un nume disponibil, îl iau. Și a făcut chestia asta aparent deoarece foarte mulți copii își băteau joc de el și strigau ham and eggs, șuncă și ouă, nu știu cum ar fi gluma asta, mie nu mi se pare amuzant, ham and eggs. Poate pentru ei ar fi fost amuzant, nu știu, ar fi făcut referire la... Așa că el a decis, ok, preiau acest nume, din acest moment eu nu mai sunt Hamilton, eu sunt Albert. Între părinții lui era o diferență decentă de 43 de ani, sincer nu ar fi fost o problemă chestia asta, însă deja când Albert s-a născut, taică-s-o a avut undeva la 75 de ani, dacă nu mă înșel, deci vă dați seama că nu a stat foarte mult în peisaj. De asemenea, foarte mulți membri din familia lui aveau probleme psihice, maică-sa avea halucinații, unchiul său avea manie și tot așa. Efectiv, erau foarte puțini oameni în familia lui care să fie sănătoși. Adică, sincer, nu ne putem mira că Fish nu este ok, ok? Randall, tatăl lui, a murit pe când Fish avea doar 5 anișori și în acel moment mama lui și-a pierdut mințile complet. Adică, ok, bun, în primă fază nu se simțea ok deoarece tocmai a murit soțul, își plângea bărbatul iubit, însă de asemenea ea suferea foarte mult în general pentru că era foarte instabilă psihic, avea multe halucinații, auzea voci și de foarte multe ori vorbea cu oameni care nu existau. Cred că vă puteți da seama că moartea soțului i-a agravat toate aceste halucinații și în scurt timp ea nu a mai fost capabilă să aibă grijă de copiii ei, așa că aici sunt două variante. Anumite surse susțin faptul că doar Fish ar fi fost trimis în orfelinat și alte surse spun că de fapt toți copiii au fost trimiși. Nu știm care e adevărul. Și sincer, nici nu mai contează. Ideea este că Albert Fish a ajuns într-un final într-un orfelinat. Și nu știu de voi, însă orfelinatele din secolul XIX erau oribile din toate punctele de vedere efectiv. Să nu mă înțelegeți greșit, nici cele din ziua de azi nu pot să zic că sunt un fel de Disneyland, însă pe vremea aia era ceva extraordinar de rău. Ca să vă faceți o idee despre cum arăta viața unui copil într-un orfelinat catolic din 1800, vreau să știți că majoritatea erau bătuți, mutilați, folosiți drept cobai și forțați să muncească. Am uitat să adaug omorâți. A existat la un moment dat un proces cu un orfelinat destul de cunoscut, o să vă las aici niște poze. Proces în care un martor a descris în detaliu cum cel puțin 2 copii au murit de mâna călugărițelor. Un alt martor a descris o scenă de genul ăsta în care o călugăriță s-a enervat pe un băiețel foarte mic, l-a luat și l-a aruncat pe fereastră de la etajul 4 și tot martorul ăsta a explicat cum a putut vedea impactul pe care l-a avut copilul cu pământul și ceva rău. Bine, nu toate orfelinatele erau așa motamo, nu vreau să mă înțelegeți greșit, însă cam într-unul de ăsta a ajuns și Albert. În acest orfelinat, Albert a fost abuzat zi de zi, era efectiv bătut de alți copii, mai apoi dezbrăcat de călugărițe și bătut în fața copiilor. Deci, practic, chestia asta este un fel de combo. Nu doar că ți-i bătaie, ci te și umilim în fața altor copii că ți-i bătaie gol. Vă dați seama ce urme lasă chestiile astea, mai ales pentru un copil aflat în dezvoltare? La un moment dat,
dat, Albert a dezvoltat așa un mecanism de apărare și, sincer, nu știu cum a sucit situația asta în creierul lui, însă în momentul în care își lua bătaie, a început să-și găsească plăcere în chestia asta și la modul că călugărițele veneau, îl băteau și el ejacula. Mi-l și imaginez pe Albert că la un moment dat el ar fi vânat măicuțele, nu invers. Ușor, ușor a început să devină foarte agresiv, adică a început să-i bată pe toți din jurul lui, pe copii, a început să dea în măicuțe, a început de asemenea să fie foarte irascibil și să se automutileze singur într-un mod foarte inventiv, adică își lua mâinile, le împreuna, strângea de o frânghie și se freca practic cu mâinile de frânghie aia până se ardea, efectiv, era carne vie acolo. Și în rest îi plăcea să înghită sau să se înțepe cu ace, efectiv să înghită ace, ceva rău. Colac peste pupăză, tot în acest timp a început să fie pasionat de true crime, a început să citească cărți despre criminali în serie, despre crime celebre și, sincer, între timp mama lui deja și-a revenit din punct de vedere financiar, psihic, l-a luat înapoi să-l crească, însă deja faptul era consumat. Albert deja avea vreo 10 ani, suferise foarte multe traume, erau zero șanse să-și revină. Adică, na, sincer, nu ai la ce să te aștepți, este deja normal. Gândiți-vă că, ok, s-a mutat cu mama lui și mama a observat că are niște hobby-uri ciudate, dar și ea era un pic dusă de acasă, deci nu știu. Deci, bun, se mută înapoi cu mama lui, însă ceva este schimbat în el, are hobby-uri destul de ciudate, adică fie se rănea singur, fie rănea pe alții, uda patul și, cum să vă explic, avea un prieten, o chestie foarte bună, ei, Albert și-a făcut un prieten, adică în sfârșit o chestie normală în viața lui. Însă, când se întâlnea cu acești băiat, practic își consumau reciproc urina și fecalele. Făcea chestii super ciudate, sincer, oricum nimic nu bate cina asta romantică pe care avea cu prietenul lui, adică un fel de la meniu principal avem căcuți flambe cu sirop de urinus adus din Africa, but făcea și alte chestii. Plăcea să meargă în locuri în care oamenii practic se spălau, era un fel de piscină, nu era piscină, erau niște băi termale practic publice. Și el atunci când a ajuns acolo a spus: wow, pot să văd oameni fără haine pe ei. Gen, Albert, potolește-te, băiatule, nu te văd bine. Și de aici ușor, ușor chestiile au escaladat, adică omul meu a început să spioneze oamenii la baie, mai ales bărbații sau băieței, când se schimbau, când se spălau și așa mai departe. Boy, he's 10, are 10 ani, ok, înțeleg chestia asta că trebuie să-ți explorezi sexualitatea, dar nu așa. Albert nu. El a făcut și o afirmație despre toată experiența lui la băile astea publice și practic a zis, lasă-mă să citez, ador să merg în aceste locuri și mai ales mirosul și sunetul pe care băieții îl fac când se spală la cuc. Alt hobby pe care Fish l-a avut a fost practic să răspundă anunțurilor din ziare, secția matrimoniale. Let me explain. Suntem în 1880. Ok, bun, ești femeie nemăritată. Vrei să-ți găsești jumătatea. Este necuvincios să te dai la bărbați, așa că femeile ce făceau? Dar cred că chestia asta există și în ziua de azi. Am văzut că bătrânii apelează la chestia asta. Pui un anunț matrimonial în ziar. Bună, mă cheamă Cara, sunt o femeie de casă, gătesc, spăl, îmi caut jumătatea, vreau să mă mărit. Echivalentul Tinderului nostru din ziua de azi. Și el ce făcea? Răspundea acestor anunțuri cu scrisori obscene, oribile, grețoase, le explica la femei ce o să-ți fac, cum te pun și văleu, echivalentul unui dick pic nedorit din zilele noastre. Mă rog, chestiile astea dubioase au continuat, el a făcut 12 ani și și-a căutat un job la 12 ani și ghiciți unde s-a angajat, da, la cele băi publice, unde a început să lucreze. Practic avea două joburi. Deci, în primul rând, lucra la cele băi publice, angajat, cu contract, și în al doilea rând, lucra la negru ca prostituată. Care este masculinul prostituatei? Ajutor! Făcea chestia asta pe bani și îi plăcea foarte mult și aparent a avut succes deoarece el a continuat să-și practice meseria asta de prostituat de la 12 ani până la 20, până când s-a mutat în New York. Bun, s-a mutat în New York, el a continuat să lucreze ca prostituat și din acel moment, nu știu, s-au întâmplat foarte multe lucruri, însă cea mai importantă experiență pe care a avut-o a fost întâlnirea lui cu John Davis. Suntem în 1984, Albert are deja 24 de ani și lucrează împreună cu prietenul lui din copilărie, cred ăla cu care își mânca fecalele, în port, ca prostituați. Acum nu vreau să generalizez, însă cel puțin pe vremea aia porturile erau locurile preferate al prostituatelor, unde lucrau, pentru că, efectiv, hei, sunt o grămadă de bărbați care se cred pirați și își caută una scurtă. Bărbați care probabil pleacă pe mare cu lunile de zile și vin stătuți acasă. Ei bine, până la urmă, acest prieten foarte bun cu care lucra în aceste porturi i-a făcut cunoștință cu capitanul John Davis. John a fost un capitan foarte bun, a călătorit foarte mult, mai ales în China și
în perioada 1876 și 1879, o perioadă foarte grea pentru China. Drept urmare, perioada aia chiar a și rămas cunoscută în istorie drept foametea Chinei de Nord. Această perioadă a fost foarte brutală, adică vreau să vă imaginați un fel de holocaust, adică milioane de oameni au murit. Oamenii mureau în general de foame, de boli, carnea devenise un lux și oamenii erau atât de disperați să mănânce, să facă rost de mâncare, încât la un moment dat își vindeau copiii și mâncau carne de copil. Bine, sunt mai multe variante. Unele familii își vindeau copiii în schimbul mâncării reale, normale, și alții cumpărau copii să îi mănânce. Ceva foarte rău, foarte îngrozitor, oribil. Mă rog, capitanul ăsta până la urmă s-a confesat, sau mai bine zis, nu știu, s-a lăudat în fața lui Fish și a spus că a căpătat, cât timp a stat în China, o afinitate pentru carnea umană. John efectiv stătea și se lăuda și explica cum a mâncat el copii și, citez, fundurile lor au cea mai delicioasă carne din lume. Am răpit 2 copii de 7, respectiv 11 ani, i-am omorât și mai apoi i-am mâncat. Chestie la care Albert a zis, what? Ce cool! Vreau și eu! Așa că Ghișce a început să cumpere foarte multe cărți din nou despre criminali, însă de data asta și despre canibali. Chestia era foarte dubioasă pentru că în timp ce Albert își dorea să citească despre canibali și criminali în serie, mama lui era la modul, păi da, tu nu te mai însori, ai o vârstă, adică e ceva ești gay, așa că da, mama lui până la urmă i-a aranjat o căsătorie, cred că Albert avea undeva la 28 de ani când s-a însurat cu domnișoara Ana. Viața lui s-a schimbat total, s-a căsătorit cu Ana, s-a pus la casa lui, avea un job respectabil, adică nu mai era prostituat, acum lucra ca pictor, dar nu picta tablouri, picta casele, nu știu cum să le zic. Făcea interior, exterior, chestii de genul ăsta. Și până la urmă omul meu avea 6 copii, deci era destul de ocupat, însă totuși s-a plictisit destul de rapid de viața asta monotonă, simplă și fericită. La un moment dat știm că a intrat în pușcărie, a făcut o fraudă, nu știu ce fel de fraudă, ne mulțumim cu cât știm, însă important este că în momentul în care a fost eliberat, a revenit la viața lui normală din punctul lui de vedere, nu din al nostru. Albert a spus că de obicei punea ochii pe oameni foarte vulnerabili sau foarte singuri, care nu aveau familie, pentru că, a spus el și citez, nu vreau să le ducă nimeni dorul. În traducere, adică să nu-i caute nimeni. Asta ce înseamnă? Foarte săraci, fără adăpost, cu probleme psihice, de culoare și, sincer, el lucra și pe o arie destul de extinsă, adică v-am spus, era pictor de ăsta și practic avea propria lui firmă, muncea în foarte multe orașe, avea foarte mulți clienți, deci avea de unde să aleagă omul meu. Deci fișul nostru a trecut de la a mânca căcuți la a deveni unul și încă unul mare, pentru că a început să-și dorească să experimenteze tot ce înseamnă tortură, viol și crimă. Albert a povestit că a pus mâna pe prima lui victimă în 1910 și că a fost extraordinar de sadic. Prima lui victimă practic a fost Thomas, un băiat în vârstă de 19 ani care avea niște probleme psihice, nu știu exact. Nu știm cum l-a atras, adică dacă a fost răpit, dacă a fost ademenit cu bani, mâncare sau promisiuni sau poate ar fi mers de bunăvoie, nu știu, că omul avea niște probleme până la urmă. Ideea este că l-a luat și l-a dus la o fermă unde l-a torturat timp de 2 săptămâni și Albert a descris această tortură și citez. Nu voi uita niciodată țipătul și privirea pe care mi-a aruncat-o. El a terminat această tortură prin a-i lui Thomas jumătate de penis, a turnat peroxid peste rană, i-a lăsat $10, l-a pupat de adio și l-a abandonat în fermă, a plecat de acolo. Sincer, nu știm dacă Thomas a murit sau nu, dar Doamne, Thomas, în ce te-ai băgat? El a continuat să facă chestia asta, deși era căsătorit, avea 6 copii și femeia lui a zis, mă, ce băi dubios, ce faci tu pe aici? Ce se întâmplă cu tine, Fish? Vreau să-mi spui ceva, pute la mijloc și vreau să vă spun, deși femeia era sinceră, adică cred că avea 21 de ani când s-a căsătorit cu ăsta. A avut curajul, tupeul și nesimțirea, într-un final o să vedeți de ce, să-l părăsească pe Fish. Și am spus nesimțirea pentru că femeia mea a plecat fără copii. A lăsat 6 copii pe capul lui Fish. Plecarea ei, sincer, l-a dărâmat psihic și el a încercat să găsească tot felul de, nu știu, metode să coopereze cu durerea pe care o simțea. Așa că, în primul rând, a început să mănânce carne crudă. Mi și imaginez cum plângea cu carnea de porc în gură. El a încercat să le dea carne crudă copiilor, nu știu dacă au mâncat sau nu. În general, știu că nu a fost un tată rău, nu i-a bătut, nu i-a abuzat, din câte știu eu. Din mare parte, el avea o problemă cu el, adică se rănea singur. La un moment dat a început să-și bage singur ace în ouțe și nu că se înțepa, efectiv, le băga de tot înăuntru. Și cea mai trăznită chestie pe care am citit-o eu, a luat o bucată de lână care fusese îmbăiată efectiv în benzină și a băgat-o în și și-a dat foc. Nu știu ce... Da! Se poate. Eu ca prost, dacă nu supărată, bag Bacovia și plâng. Ceva rău.
Tot în acest moment, din cauza faptului că suferea, că soția lui l-a părăsit, adică nu că era el nebun sau ceva, omul meu s-a pus să construiască niște instrumente care se numeau instrumentele iadului. Adică o paletă plină de cuie, un bici făcut manual de el din cureaua lui efectiv, cu 9 de alea, cum se numesc, tentacule, cum naiba se numesc alea, satâri de carne, foarte multe cuțite, cârlige, chestii de genul ăsta. Ei bine, aceste instrumente ale iadului erau folosite să tortureze și să omoare copii. Da, asta făcea el în camera lui în timp ce încă plângea după Ana. La 40 de ani el încă își trăiește viața, dă anunțuri matrimoniale în ziare, nimeni nu-i răspunde, însă cred că prin 1915 a găsit o femeie, s-a căsătorit cu ea. El a început să facă foarte mulți bani, a început să picteze foarte mult, ba chiar a pictat îngeri într-o biserică din New York. Crazy! Nu trece foarte mult timp și a doua nevăstuică îl părăsește, moment în care el o ia razna cu totul, adică v-am spus că el a pictat niște îngeri într-o biserică din New York. Ei bine, dragii mei, îngerii ăștia au început să-i vorbească și i-au spus: trebuie să omori în numele Sfântului Ioan. Efectiv, stătea în biserică și vorbea cu îngerii pe care tot el i-a pictat ceva rău. În 1924, omul meu are deja 54 de ani și, sincer, are o alură perfectă de bunic drăguț, adică vorbea încet, cald, omul părea să fie foarte înțelept și, sincer, nu prezenta niciun fel de o amenințare, adică e un bătrânel. Și de aici încep crimele, da. McDonald stătea pe verandă împreună cu mama lui, ok? Mama se uita în jur, el se juca singur, totul perfect. În acel moment, mama a observat un bărbat înalt, slab, cu o mustăcioară așa gri și el tot gri în general, care vorbea singur și mima că și-o lua la mână omul meu. Da, bine, nu și-o lua pe bune, doar mi-image. Mama atunci a zis, ok, un ciudat, și-a luat copilul și, cum ar fi fost normal, l-a băgat în casă. Mai târziu, copilul ăsta s-a dus într-un parc să se joace baseball împreună cu prietenii lui și, din păcate, nu s-a mai întors acasă. Când mama a observat că adică era sigură, s-a întâmplat ceva cu copilul meu, primul om care a apărut în minte a fost mustăciosul ăla care și-o lua la mână în fața casei. Mai târziu, prietenul acestui băiat a confirmat faptul că a venit un mustăcios gri, un om înalt și subțire, care l-a tras în pădure și de atunci nimeni nu a mai știut absolut nimic de el. Și când s-au dus să-l verifice, într-adevăr l-au găsit mort, practic spânzurat cu propriile lui bretele. A fost strangulat și mutilat, adică toată coapsa lui stângă a fost mulsă, desigur fiș a mâncat-o. Și deși nu a fost prins în acest moment, el și-a primit o nouă poreclă, The Grey Man. Billy a fost văzut pentru ultima dată jucându-se pe holul apartamentului unde locuia el împreună cu un alt băiețel și din senin a dispărut, ok? Efectiv, s-a evaporat. Mai târziu, băiețelul ăsta care s-a jucat cu Billy a fost găsit pe acoperiș, plângea și era foarte speriat și a spus că Boogeyman l-a luat pe Billy. Ok, asta a fost singura informație pe care polițiștii au avut-o. Boogeyman l-a luat pe Billy, însă nici urmă de Billy, nici un pic de sânge, nici un pic de informație, nimic, absolut nimic. Însă un martor mai târziu a spus că a văzut un bărbat care părea să fie bătrân, mustăcios, gri, care căra după el un copil ce părea să fie Billy. Copilul ăsta plângea și practic nu voia să meargă înainte. And that's it. Astea sunt singurele informații. Polițiștii au căutat foarte mult, însă nici urmă de Billy, dar aici vine explicația lui Fish. L-a luat pe Billy practic și l-a dus într-o parcare. Parcarea asta de mai de mult obișnuia să fie cumva o groapă de gunoi. Îl dezbracă, îi ia hainele, păpucii și le arde. Îi leagă mâinile, îi bagă o cârpă murdară în gură și Fish pleacă. Efectiv, s-a dus, a plecat acasă. Bine, nu a plecat degeaba, s-a dus doar să-și ia instrumentele alea ale iadului și s-a întors înapoi în același loc. Următoarea zi, pe la 2 după amiază, dacă nu mă înșel, și crazy, Billy încă se afla acolo. Și stau și mă gândesc, băi, n-a trecut nimeni, nu l-a văzut nimeni pe copilul ăsta să le ia să-l salveze sau orice. Când v-am povestit despre instrumentele alea ale iadului, v-am spus că Fish la un moment dat și-a făcut un bici din propria lui curea, dacă nu mă înșel, și avea 9 cozi biciul ăla. Ei bine, el a făcut cumva biciul ăsta nu să piște, ci să smulgă carnea de pe tine. Chestia asta i s-a întâmplat lui Billy, a fost biciuit până când efectiv tot sângele i s-a scurs pe picioare, i-a nasul, urechile, i-a gura dintr-o parte în alta. Efectiv avea un zâmbet de Joker și i-a scos ochii. Însă da, povestea nu se termină aici pentru că i-a fața, burta, fesele, penisul și testiculele pe care le-a luat acasă cu el. Dacă te întrebi ce s-a întâmplat cu restul corpului, efectiv Fish a fost un pic mai inteligent, adică l-a pus într-un sac de cartofi, a umplut sacul ăla cu pietre și l-a aruncat într-un râu. Pentru vremea aia a fost destul de smart, dacă mă întreb pe mine. După faza asta, Fish s-a dus acasă și a început să-l mănânce practic pe Billy și o să trebuiască să vă citez. Partea din față a fost cea mai bună și drăguțul lui
grăsuț, a fost gătit în cuptor și mâncat. Am făcut și o tocană din urechile, nasul, părți din față și burta lui. Am pus ceapă, morcov, păstârnac, țelină, sare, piper și a fost foarte bun. N-am mâncat niciodată un curcan măcar pe jumătate la fel de bun precum a fost lui. Am mâncat fiecare bucățică de carne în aproape 4 zile. Declarația lui în care a explicat ce a făcut lui Billy, sincer, este un pic mai lungă, însă aia o postez doar pentru membri, este și un pic mai grafic, așa că da, ne mulțumim cu atât. Când a comis crima asta nu a fost prins, adică sincer nici măcar nu a fost un suspect în crima asta, dar și-a primit o nouă poreclă. Boogeyman. Suntem în 1928, omul meu deja are 60 de ani și își ia rolul în serios de bunic foarte cald, care are nevoie de un nepoțel. Așa că a pus ochii pe Edward, un copil de 18 ani, și vine cu următoarea strategie. Practic a pus un anunț în ziar cum că el ar fi Frank Howard și are o fermă. Și el caută acum oameni să muncească la această fermă, oferea un salariu efectiv extraordinar de mare. $15 pe săptămână pe vremea aia, it's a lot. Bonus, mai dădea și cazare fix în zona băiatului și sincer toată lumea căuta de muncă în zona aia. Încă în ziua de azi, zona în care Edward Budd a locuit este o zonă de lux, însă pe vremea aia, sincer, era o sărăcie, lucie și toată lumea avea nevoie de muncă, așa că nu este de mirare că Edward a răspuns anunțului din ziar. Suntem în 3 iunie, Fish a luat pe el cel mai bun costum, și-a pus pălăria, și-a dat mustața cu ceară, mâncaia și mustața lui, a luat cu el brânză și căpșuni, Sankey de la ferma lui, știi? Și s-a îndreptat spre Edward Budd. A ajuns acolo, oamenii erau foarte calzi, foarte primitori, erau la modul, hai în casă, vrei să mănânci ceva, vrei să stai la masă cu noi? Ei nu știau că de fapt ei sunt masa. Din tot acest timp el își făcea planul, ok, cum pot să mă duc să-l mănânc pe băiatul ăsta de 18 ani. Însă între timp, în timp ce Fish vorbea cu toată familia asta, a văzut-o pe Grace Budd. O fetiță de 10 ani, foarte retrasă, foarte timidă, în general nu era foarte lipicioasă cu oamenii, însă ghiși ce? Era lipicioasă cu Fish. La un moment dat, Grace chiar a stat în brațele lui Fish și povestea că se simte singură, că ea nu prea are prietene, în timp ce lui ăsta îi lăsa gura pe efectiv. Și atunci a venit cu următoarea idee, Fish, băi, de ce să mă duc cu Edward, să mă risc, să-l iau, să-l pun la pământ, să-l mănânc, să-l tai, că e un bărbat în toată firea, e puternic, când pot să o iau pe Grace, are doar 10 ani și este o fetiță, e floare la ureche. Așa că ce-i spune? A, te simți singură, nu ai prieteni? Poți să vezi că întâmplarea face că este ziua nepoțelei mele care dă o petrecere. Vrei să te duc la petrecerea aia, după care vin acasă, te las pe tine și le iau pe fratitul și merem la muncă. Toată lumea a fost de acord, cei doi au plecat și da, nu au mai fost văzuți niciodată până când a fost arestat nebunul. Mama a observat că cei doi nu se mai întorc acasă și sincer, ea era atât de inocentă încât nici n-a luat un calcul că băi, poate ăsta a făcut ceva fiicei mele, ci s-a gândit dacă săracii au avut un accident. Așa că s-a dus la poliție să verifice chestia asta, însă polițiștii au zis că băi, nu a fost raportat niciun fel de accident în care să fie implicați o fetiță de 10 ani și un boșorog, așa cum spui tu, și mai ales nu găsim în sistemul nostru niciun Frank Howard din Farmingdale, cum ai spus tu. Abia în momentul ăla și-a dat seama și mama că a primit un nume fals și că fata ei s-a dus de tot. Cazul ăsta, sincer, a primit foarte multă atenție de la oameni, însă, din nou, polițiștii nu aveau niciun indiciu, adică nu exista decât o singură chestie comună în toate cazurile astea, că toți copiii au dispărut în compania unui boșorog, însă între timp preia un nou detectiv cazul ăsta. William King, care practic făcea grătar din orice pedofil pe care îl prindea. Dar mă rog, au trecut 2 ani și n-a prins nimic. În tot acest timp ce a făcut Fish, în 1930 s-a recăsătorit, însă 7 zile mai târziu soția l-a părăsit, mă întreb de ce. A fost arestată at some point pentru că trimitea foarte multe scrisori obscene femeilor pe care le găsea în ziar și la un moment dat a fost internat la un ăsta de Delulu, însă a fost externat pentru că au zis, băi, el știe ce-i bine, ce-i rău. E doar sadist sexual, n-avem de ce să-l reținem. Dă-i drumul, societate. Deși toată lumea și-a pierdut speranța, detectivul King nu a renunțat și în noiembrie 1934 a vorbit cu un jurnalist. Practic i-a oferit acestuia informații false, care a doua zi au apărut în ziar și citez. Am verificat misterul Grace Budd. Avea 8 ani când a fost răpit acum vreo 6 ani și pot să vă spun sigur că Departamentul Persoanelor Dispărute va rezolva cazul sau cel puțin ne așteptăm să o facă în 4 săptămâni. Desigur că această știre falsă avea menirea doar să-l provoace pe Fish și el a picat în capcană. În iunie 1934 s-au împlinit deja 6 ani de la dispariția lui Grace Budd, asta până când la un moment dat mama ei a primit o scrisoare de la Fish. Deși a primit scrisoarea, sincer la început nu a fost panicată pentru că femeia mea nu știa să citească și a trebuit să aștepte să vină băiatul ei, să-i dea scrisoarea și să-i fie practic citită. Pregătiți-vă emoțional că urmează scrisoarea. Duminică 3 iunie 1928 te-am chemat pe strada 406 V15.
Ți-am adus o oală de brânză și căpșuni. Grace s-a așezat în pola mea și m-a sărutat. M-am hotărât să o mănânc atunci. Sub pretextul că o duc la o petrecere, ai fost de acord. Ai spus că da, poate merge cu mine. Am dus-o într-o casă goală din Winchester, pe care o alăsesem deja. Când am ajuns acolo, i-am spus să rămână afară. Ea a cules flori sălbatice. Am urcat la etaj și mi-am dat jos toate hainele. Știam că dacă nu aș face-o, le voi mânji de sângele ei. Când totul a fost gata, m-am dus la fereastră și am chemat-o. Apoi m-am ascuns într-un dulap până când a ajuns în cameră. Când m-a văzut dezbrăcat, a început să plângă și a încercat să coboare scările în fugă. Am prins-o și a spus că îi va spune mamei. Mai întâi am dezbrăcat-o, cum a dat cu piciorul, l-a mușcat și a zgâriat. Of! Am sufăcat-o până la moarte, apoi am tăiat-o în bucăți mici ca să-mi pot duce carnea în camerele mele, să o gătesc și să o mănânc. Cât de dulce și fraged a fost fundul ei fript în cuptor. Mi-a luat 9 zile să-i mănânc tot corpul. Nu am făcut, deși aș fi putut dacă mi-aș fi dorit. A murit virgină. Ce a dus la capturarea lui Fish a fost plicul pe care l-a folosit când a trimis scrisoarea asta lungă. Practic, scrisoarea a fost destul de traceable pentru că avea un logo micuț pe ea și oamenii mei s-au dus fix la acea companie și au început să studieze pe toată lumea. I-au pus pe toți din compania aia să scrie ca să compare scrisurile, să vadă, dar nu, el nu era acolo. În cele din urmă, un bărbat care era angajat ca om de serviciu în această asociație a mărturisit, fără tragere de inimă, că a luat niște plicuri pentru uzul său personal. Parentele le-a ținut pe raftul deasupra patului său din vechea lui cameră în care acum nu mai locuia, însă totuși King a mers acolo cu el, cu speranța că le găsește și poate găsește un scris similar cu cel al criminalului. Odată ce poliția a ajuns acolo era o proprietara care practic cred că deținea toată clădirea, dacă nu mă înșel. Când proprietara a auzit de toată povestea asta și ce caută polițiștii, le-a spus că, băi, a fost un bărbat fix așa cum le-ai descris tu arăta, a locuit aici la mine timp de 2 luni și abia a plecat. Și uite așa, polițiștii noștri până la urmă au făcut rost de un nume, Albert Fish. Tot această femeie le-a spus polițiștilor, uite, Albert mi-a dat o scrisoare, mi-a spus să o păstrez, că el vine înapoi să o ia. Și atunci polițiștii au zis, pa nu te prindem noi când te întorci tu după scrisoare. Câteva zile mai târziu, pe data de 13 decembrie 1934, Doamne ajută, bravo, după 25 de ani, omul meu avea efectiv 64 de ani deja. L-au prins! El a început să vorbească foarte deschis despre el, familia lui, crimele pe care le-a comis și a zis la un moment dat că a ucis mai bine de 100 de copii și că a făcut câte o victimă în fiecare stat. A zis că efectiv pe unde s-a dus, a pus mâna pe un copil. De asemenea, i-a condus pe polițiști în locul crimelor, într-un fel de cabană unde s-au găsit mai multe oase, cranii și așa mai departe. Efectiv, a fost insane. Înainte să înceapă procesul, Fish a vorbit cu un doctor psihiatru și a recunoscut că a violat undeva la, nu știu, peste 400 de copii și că a torturat undeva la 100. Deci aici vorbim strict de viol, mutilat și tortură, nu includem crimele, astea separate. Sincer, deși el a recunoscut mai multe crime, a fost judecat în acest proces doar pentru moartea lui Grace Budd și cazul ăsta a fost super mediatizat, oamenii erau foarte răniți, erau foarte nervoși, s-au adunat undeva la 300 de oameni în sala de judecată și l-așteptau, l-amenințau și de asemenea, cine a mai fost tras la răspundere? A fost directorul spitalului care a aprobat eliberarea lui Fish când a fost ăsta internat la Delulu, de ei s-a spus, bă, tu deosebești binele de rău, ești doar sadist, du-te în societate. A fost tras la răspundere, verbal numai, oricum, anyway, ceva rău. Apărarea a încercat să invoce trecutul, orfelinatul, traume, căsătoriile eșuate, în timp ce copiii lui plângeau, adică o parte din ei, la modul el a fost un tată extraordinar, niciodată nu ne-a bătut, nu ne-a abuzat, nu ne-a făcut niciun rău. Efectiv, fata lui stătea și plângea și urla după el că a fost un tată minunat. O parte din copii au spus, da, ok, știm că tata este un pic ciudățel, adică am găsit paleta aia plină de cuie, niște instrumente destul de ciudate și de asemenea mai știm că tatăl nostru mânca mereu carne crudă când afară era lună plină. Alt copil de-a lui a spus că l-a văzut pe Fish efectiv gol, în cuculețul gol pe deal, urlând eu sunt Isus, în timp ce se biciuia singur și își băga singur ace în ouțe și a băgat undeva la 30 de ace care au rămas acolo. N-au mai fost scoase niciodată. Oricum, orice ai fi invocat sincer în apărarea lui, nu puteai să scoți pe omul ăsta din situația asta. A fost un om extraordinar de bolnav, da. Însă totodată el a spus singur cu gura lui, știu că ce-am făcut e rău și aș mai face-o. În doar 10 zile el a fost găsit vinovat și deși toată lumea era full conștientă că Albert era nebun, totuși l-au condamnat la moarte și el a spus o chestie destul de ciudată. A spus că este singurul fior pe care nu l-a trăit, fiorul suprem de a trăi această experiență de a muri. Îi plăcea atât de mult durerea încât el a fost încântat
când a auzit că o să fie omorât pe scaunul electric, adică wow! Omul meu se simțea ca în Disneyland. Așa că da, pe 16 ianuarie 1936, omul meu s-a dus. Doamne ajută că s-a dus. După execuție, avocatul Fish a ieșit în față și a spus că are niște notițe pe care Fish le-a scris fix înainte de execuția lui, însă nu le va publica niciodată pentru că sunt, și citez, cel mai murdar șir de obscenități pe care l-am citit vreodată în viața mea. Eu sunt foarte curioasă, aș da orice să citesc să văd și eu ce e acolo. Da, și cam ăsta a fost episodul. Vă super mulțumesc frumoșii mei că mi-ați fost alături până la final. Nu uitați că mă puteți susține printr-un like, share, comentariu, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel sau puteți deveni membri, că aveți foarte multe avantaje super mișto, adică vedeți orice videoclip în avans cu o săptămână, nu aveți parte de reclame, nu aveți parte de cenzură și also content extra, adică videoclipuri, interviuri și poze de la locul crimei. Totodată nu uita că te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, vorbim, îți dau insider-uri care mai de care spicy pe story și de asemenea, tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup frumoșii mei și noi ne auzim data viitoare.